văd și eu pentru prima dată modul în care s-a pus în scenă acest lucru și își găsește până la urmă rostul această sală ca fiind una care se numește Polivalent. Eu aș vrea să fac totuși, să spun despre altceva, acum, într-o introducere scurtă. Să spun cât de important este să ai în viață o curiozitate de a face ceva și altceva, de a ieși din predictibilitate, din cutie, fie la nivel personal, individual, fie la nivel de instituție. Funde fiecare dată și fie că vorbesc, fie că scriu, când este vorba despre UMFST, închei cu bucurie, cu mândrie, dar și cu un mesaj spre viitor, cu E Pluribus Unum. Pentru că și acest eveniment, printre multe altele, trebuie să aibă aceeași ștampilă. Și unde este mai bine decât acum să vedem această curiozitate? Pentru că dacă e să spunem un singur cuvânt despre Da Vinci, probabil că acesta l-a caracterizat cel mai bine, și anume curiozitate. De aceea, pe mine întotdeauna m-a fascinat personalitatea lui Da Vinci, pentru că mi-a arătat că omul, de fapt, nu are limite în gândire și că poate să facă orice dacă este curios de-a lungul timpului. Așa încât începem astăzi practic o expoziție care va dura o lună de zile. Cu siguranță că vor veni mulți să vadă ce se întâmplă. Cu siguranță că va stârni la rândul ei curiozitate, pentru că e ceva diferit. Dar până la urmă, cred că e bine să ne întrebăm fiecare dacă am adus ceva în plus într-o zi la ceea ce se întâmplă uneori aproape chiar plictisitor. Thank you.
Expozițiile pe care le prezentam astăzi și pe care o să le prezentam pe timp de o lună publicului Târgu Mureșan privesc două aspecte aparent îndepărtate ale istoriei Europei, atât din punct de vedere conceptual cât și din punct de vedere cronologic. Prima expoziție cu care se deschide de fapt întregul spațiu expozițional este dedicată a Imperiului Roman, celui mai cunoscut și celui mai puternic imperiu din lume. Elementul care o să surprindă pe cei mai mulți este dat tocmai de legătura care există între cele două lumi, repet, aparent atât de îndepărtate. Roma, reprezentată pentru oamenii Renașterii, pentru oamenii secolului al XV-lea, a reprezentat un model și o sursă de inspirație. Elementul nou pe care Renașterea l-a adus însă privește o revoluție a mentalității, pentru că Renașterea nu s-a uitat doar la modele cu scopul de a le reproduce așa cum erau ele, ci de a prelua întreaga civilizație, de a o reelabora și de a o modifica pentru a o pune în sintonie cu lumea contemporană lor, cu nevoile lor și pentru a genera progres. Ca atare, Renașterea este prima mișcare culturală care introduce Europa în modernitate, racordându-se însă la valorile și la marile realizări ale epocii romane. Cele două expoziții vor rămâne deschise timp de o lună până în 15 iunie și, sigur, alături de exponatele extraordinare, unele dintre ele interactive și care vor putea să fie chiar acționate de vizitatorii, vom organiza multe alte evenimente punctuale care o să fie anunțate periodic. Așadar, îi invitam pe toți doritorii să viziteze în permanență pagina Universității, blogul, pagina de Facebook și celelalte canale de comunicare, pentru că o să fie multe evenimente, de la lecții deschise oferite de colegii de la programul de studii istorie, la conferințe, și avem în plan să invităm într-o conferință cel mai renumit specialist în Leonardo da Vinci, în ceea ce înseamnă în special codurile lui Leonardo. O să avem concerte, inclusiv concerte mai deosebite, care ies din tiparul obișnuit al concertelor muzicale, reconstituiri istorice și multe alte evenimente, atât pentru adulții cât și pentru copii. Așadar, invitam pe toți doritorii din Târgu Mureș și nu numai să viziteze campusul Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade și cu această ocazie să intre într-o mașină a timpului care să permită să călătorească din antichitate până în contemporanitate.